Bun găsit la știri, sunt Silvana Voroven și iată titlurile ediției. Cruzime fără margini în penitenciarul Cotlea. Un deținut a fost opărit în somn. Detalii imediat. Mai multe apeluri la 112 din cauza vântului care a suflat cu putere în Brașov. Dacă s-au înregistrat pagube, aflați mai târziu la știri. Și 180 de alergători au luat parte la una dintre cele mai așteptate curse de alergare montană ale anului. Imagini mai târziu la știri. Cruzime fără margini în penitenciarul Cotlea. Un deținut a fost opărit în somn. Victima a ajuns la spital, iar agresorul a fost sancționat. Amelia Vulcu are detalii. Totul s-a petrecut dimineață în jurul orei 8. Surse care au dorit să-și păstreze anonimatul au povestit în exclusivitate pentru Brașov TV despre cruzimea la care a fost supus un deținut din penitenciarul Cotlea. În timp ce dormea, colegul lui de celulă a fiertat pentru o cană și a aruncat-o pe față și pe corp. Urletele bărbatului rănit au alertat pe gardieni care au intervenit în camera în care s-a produs evenimentul. Victima a fost transportată la Spitalul Județean din Brașov, a rămas internată timp de câteva zile, iar acum se află în cabinetul medical al închisorii din Cotlea. În ceea ce îl privește pe deținutul care a comis agresiunea, s-a declanșat procedura de sancționare disciplinară. A fost analizat cazul în comisia de specialitate și s-a propus executarea pedepsei în regim de maximă siguranță și încadrarea lui în categoria deținuților cu grad sporit de risc, a explicat pentru Brașov TV purtătorul de cuvânt al penitenciarului Cotlea, Liviu Matache. Codul galben de vânt din Brașov nu a trecut neobservat. S-au primit mai multe apeluri la 112. Din fericire, nu au fost pagube majore și nicio persoană nu a fost rănită. De ce nu ne înțelegeți? La notar aici vreau. Aici la notar? Păi sigur că da. Haideți așa un pic, haideți după mine. Vântul puternic a început în Brașov duminică după amiază și nu a durat mult până când autorităților li s-a solicitat ajutorul. Ieri am intervenit pentru îndepărtarea mai multor țigle de la o clădire situată pe strada Republicii, care, prin a căror desprindere, punea în pericol viața trecătorilor. De asemenea, luni s-a intervenit în mai multe zone ale Brașovului. În cartierul Noua, pe strada Nucului, a căzut tencuiala de pe fațada unui bloc, iar în centrul civic o mașină a fost avariată tot de tencuiala care a căzut de pe o clădire. Atragem atenția atât brașovenilor care merg pe trotuare pe stradă să fie foarte atenți, cât și proprietarilor, că sunt răspunzători cu pagubele pe care le produc clădirile pe care le dețin în proprietate. Autoritățile atrag atenția și șoferilor să evite locurile de parcare de lângă imobilele vechi. Vin ploile la munte. Avem cod galben de precipitații abundente pentru jumătate din județul Brașov. În total sunt vizate 12 județe. Mai multe detalii ne spune Marian Stoica. Bun găsit! Bun găsit, Silvana! În prima parte a nopții sunt anunțate ploi moderate cantitativ, de altfel de la ora 22 este în vigoare o informare meteorologică de precipitații, intensificări ale vântului și ninsori în zona montană înaltă, cel puțin asta anunță prognoza. Cele mai afectate vor fi centrul și estul țării, unde cantitățile de apă vor depăși local 15-20 de litri pe metru pătrat și izolat 30 de litri pe metru pătrat. După miezul nopții vor fi ploi însemnate cantitativ. De la ora 2 intră în vigoare un cod galben valabil până marți la ora 14. Potrivit meteorologilor, cantitățile de apă vor depăși local 25 de litri pe metru pătrat și izolat chiar și 50 de litri pe metru pătrat. Ploile vor continua și în următoarele zile, iar temperaturile vor scădea accentuat în toate regiunile, astfel că în zilele de 9 și 10 noiembrie vremea va deveni rece pentru această perioadă din an. Acestea au fost informațiile. La revedere! Lupul care a pus pe jar autoritățile din Bran în noaptea de vineri spre sâmbătă a fost capturat duminică seară. Animalul a fost văzut de mai mulți localnici în gospodăria unui bărbat. Jandarmii au asigurat zona pentru ca nimeni să nu fie rănit, în timp ce o asociație de protecție animalelor a încercat să tranquilizeze animalul, fără succes însă. În cele din urmă, animalul a plecat singur în pădure. Duminică seara, vânătorii au revenit și au reușit să tranquilizeze fiara. Animalul a fost băgat apoi într-o cușcă și transportat în rezervația de urși de la Zărnești.
9 pisici închise într-o cameră, lăsate nesupravegheate mai bine de o săptămână și cu foarte puțină mâncare. Asta au descoperit reprezentanții unei asociații pentru protecția animalelor într-o casă din Codlea. Autoritățile au intervenit, au luat toate pisicile și le vor steriliza. Proprietarul a declarat că a plecat de acasă să cumpere mâncare pentru pisici, dar pentru a face rost de bani, a muncit câteva zile într-o localitate învecinată. Inițial, mama bărbatului a anunțat autoritățile pentru că nu mai știa nimic de fiul ei de aproape o săptămână. Femeia a cerut și sprijinul unei asociații de protecție animalelor, deoarece în casă erau numai puțin de 9 pisici. La locuința bărbatului din Codlea s-a deplasat un echipaj de poliție, dar și o mașină de la Asociația Milioane de Prieteni, pentru a prelua pisicile. Odată cu autoritățile și-a făcut apariția și bărbatul a dispărut. Acesta a plecat de acasă la muncă în localitatea Vulcan să facă rost de bani pentru a cumpăra hrană animalelor de companie. Totuși, înainte de a pleca, le-a lăsat de mâncare pisicilor, dar nu suficientă. Timp de o săptămână, animalele au stat închise într-o cămăruță și nu au putut ieși nici măcar în curtea casei. N-am greșit cu nimica. Am crezut că în două zile vin acasă, dar au durat 7 zile. Țineți mult la pisicuțe? Da. Special pentru ele ați mers să muncesc? Da. Și mai mult pentru ele și chit că rapt eu de foame, dar le-am luat de mâncare. Acum pisicile au fost preluate de către membrii Asociației Milioane de Prieteni. Animalele vor fi sterilizate și deparazitate. Puii vor fi și ei îngrijiți, iar după ce își vor reveni, vor fi înapoiați proprietarului. Ele sunt îngrijite, se vede că proprietarul este sufletist, dar ținându-le o săptămână nemâncate, ele au suferit. Acum am înțeles că vor fi luate și de comun acord cu el am reușit să-l convingem să le lase, cele adulte să fie castrate, iar deparazitate și vaccinate și urmă să le aduc înapoi. La fel și tineretul, care probabil vor necesita câteva zile, mai multe zile pentru îngrijire. La o perioadă puii vor rămâne la noi, dar pe cei adulți vom aduce mâine înapoi. Ne-a dat voie să-i luăm ca să-i castrăm, să nu se mai înmulțească în încăperea aceea, pentru că sunt ținuți toți într-o singură încăpere. Sunt foarte iubiți. Tocmai de aceea bărbatul a plecat la muncă să poată cumpăra hrană pisicilor. El avea de gând să le pregătească felinelor și un tort, pentru că în curând își serbează ziua de naștere. Tâlhării pe bandă rulantă în Brașov. Un tânăr de 19 ani din Brașov este bănuit de comiterea a 5 astfel de fapte în doar 2 săptămâni. Victimele preferate sunt femeile. Amelia Vulcu are detalii. Bun găsit! Bun găsit tuturor! Principalul suspect a acționat mai întâi în zona spitalului județean. A tâlhărit 3 femei, cărora le-a smuls gențile și le-a furat banii. Într-unul dintre cazuri s-a ascuns în spatele unei biserici. A scotocit în poșeta pe care tocmai o smulsese unei tinere, a luat banii și a aruncat geanta chiar lângă lăcașul de cult. La scurt timp a urcat într-un autobuz și a pus ochii pe o altă femeie. Când aceasta a coborât, inculpatul a urmărit-o pe strada Lacurilor, a îmbrâncit-o și a luat geanta și s-a ales cu 35 de lei. Ce a urmat aflăm de la Carmina Reită, prim procuror al parchetului judecătoriei din Brașov. Ultima faptă pe care inculpatul este bănuit că a comis-o a avut loc pe strada Crișului. Principalul suspect a pornit în urmărirea unei femei care ținea pormoneul în mâna stângă. El a smuls, a fugit, a găsit 1.300 de lei și apoi a îngropat pormoneul în pământ. S-au depus plângere la cum tânărul a fost reținut pentru tâlhărie calificată și prezentat judecătorului de drepturi și libertăți cu propunere de arestare preventivă. S-a emis mandat, dar decizia a fost contestată. Inculpatul beneficiază de prezumția de nevinovăție până când magistrații vor emite sentințe definitive. Au crescut salariile cu 18 lei. În ce domenii se câștigă cel mai bine, ne spune chiar acum Răzvan Ian cu rubrica Biz. Bun găsit, Silvana! 2094 de lei. Acesta a fost câștigul salarial mediu nominal net în septembrie, cu 18 lei mai mult comparativ cu luna anterioară. Cel mai mult s-a câștigat în România în extracția petrolului și informații și comunicații. Cele mai mari salarii medii s-au înregistrat în extracția petrolului brut și a gazelor naturale, 5.737 de lei, iar cele mai mici în hoteluri și restaurante, 1.265 de lei. Comparativ cu luna septembrie anului trecut, câștigul salarial a crescut cu 14,2%. Față de luna octombrie 1990, indicele câștigului salarial real a fost de 159,9%, cu 1,5 puncte procentuale mai mare față de cel înregistrat în luna august 2016, informează Institutul Național de Statistică.
România au locuințe mici și proaste, o spun statisticile europene. Peste 95% dintre noi suntem proprietarii locuințelor în care stăm. Asta este o bilă albă, dar la nivelul Uniunii suntem pe primul loc în topul celor mai proaste condiții de trai, cu locuințe mici și de calitate slabă. Zeci de mii de locuințe se dau în folosință în fiecare an. Mai mult, potrivit statisticilor, în România avem o locuință la aproape 2 locuitori, dat fiind că populația țării, potrivit celui mai recent recensământ, era de circa 19 milioane de persoane, iar fondul locativ include aproximativ 8 milioane de unități. Cu toate acestea, locuințele din România sunt mici și proaste calitativ, dacă ne raportăm la condițiile din restul țărilor UE. Peste 50% din românii trăiesc în condiții improprii, locuiesc în spații supraaglomerate, specifice unei vieți sărace. Moneda europeană a înregistrat o ușoară scădere la acest început de săptămână și a fost cotată la 4 lei și 49 de bani. Dolarul american valorează 4 lei și 06 bani, iar francul elvețian are o valoare de 4 lei și 16 bani. Gramul de aur costă 168 de lei și 20 de bani. 180 de alergători au luat parte în weekend la una dintre cele mai așteptate curse de alergare montană ale anului, Bunlop Vertical Race. Alți 50 de copii au participat la cursa de alergare destinată concurenților sub 9 ani. Evenimentul s-a desfășurat pe dealul Bunlop din Săcele, pe o distanță de 3,5 km cu o diferență de nivel de 500 de metri. 3, 2, 1, start! Cel mai bun sportiv din țară și ce e special la acest concurs este că startul nu este în bloc, se pleacă la 30 de secunde. Ultimii vor fi cei mai buni. În străinătate, acest tip de concurs are un număr mare de pasionați. Chiar dacă efortul depus a fost considerabil, niciun concurent nu a abandonat. Haide, haide! Bravo, bravo! Este! Bravo! Bravo! Scurt, dar intens. Foarte bine, cred. Nu știu, să vedem. 36, e ok. Foarte greu. Foarte greu. Cât ai făcut? Cât ai cronometrat? Nu știu. Nu mi-am cronometrat. Vreau să mă uit acum. Dar per total ești mulțumit de traseu, de cum ai... Și de traseu, și de organizare. De vreme. Cel mai greu traseu? Da, ca și lungime cu înălțime, da, cu altitudine, da. A mai fost Sinaia Urban Trail. A fost dificil pentru că acolo era foarte neregulat prin oraș. Treptele de asta cred că e mai greu. Epuizant. Cum ți s-a părut? Mi s-a părut foarte greu, dar în același timp foarte frumos. Ești mulțumit? Sunt foarte mulțumit. Se poate și mai bine. Super! Extrem de obositor. De obicei sunt bună la coborâre. Dar am făcut față bine și la oricare. V-ați gândit vreun moment să vă lăsați? Nu, niciodată. Foarte intens, ca să zic așa. E prima cursă de vertical pentru mine. Și ce pot să spun? Trebuie puțină forță. Vertical Race este o probă nouă apărută printre alergările montane de la noi din țară. Constă într-o scurtă cursă de urcare de până la 5 km, dar cu o diferență mare de nivel, ceea ce o face extrem de dificilă. Agitație mare la sfârșit de săptămână la Râșnov. Probabil ultimele zile însorite din această toamnă au adus râșnovenilor un dublu prilej de sărbătoare, Festivalul Vinului și o nouă piață agroalimentară. Obiectivul a fost amenajat pe locul vechilor tarabe cu bani de la Consiliul Local al orașului. Să fie într-un ceas bun și prețurile mici. Noua piață a orașului Râșnov este una dintre cele mai moderne din județ, cu dotări la nivel european. Lucrările au fost începute pe vremea mandatului lui Adrian Veștea și finalizate de actualul viceprimar Liviu Burnariu. Piața din Râșnov a fost așteptată atât de localnici cât și de producătorii agricoli, mai ales că lucrările au suferit întârzieri din cauza falimentului firmei câștigătoare a licitației. O piață într-adevăr modernă, cu
32 de tarabe pentru producători și agenți economici, cât și chioșcuri pentru brânzeturi, carne, ouă, pește, dar și pentru produse nealimentare sau produse alimentare ambalate. Știu că această piață, în decursul timpului, a avut diverse proprietăți pe ea. A trebuit să lămurim situația juridică. Ulterior am trecut la a face acest proiect. Am trecut la execuție și iată că astăzi ne putem bucura că în stațiunea turistică Râșnov putem avea condiții decente pentru desfășurarea unei astfel de activități. Cum vă place piața? E frumos deocamdată. E frumos. Asta e prima zi, vedem de la primăvară cum ne conformăm. E frumos. Era nevoie de o piață nouă în Râșnov? Da, sigur că da. Sigur că da. Sigur. E foarte frumos. Asta e o treabă foarte bună. Edilii din Râșnov vor facilita accesul producătorilor agricoli în noua locație, astfel încât prețurile să rămână la un nivel acceptabil pentru localnici, fără adaosul aplicat de intermediari. Vinuri pe alese pentru toate gusturile și buzunarele. Asta au găsit cei care au mers în weekend la Festivalul Vinului de la Râșnov. Evenimentul, la care au luat parte mii de oameni pe parcursul celor două zile, a avut loc în centrul orașului, chiar în Piața Unirii. Zeci de soiuri de vin au putut fi degustate la expozițiile amenajate într-un cort de 300 de metri pătrați. 20 de producători locali, dar și din alte județe sau chiar din Republica Moldova, au participat la Festivalul Vinului. Ce vinuri să mai beau în ziua de azi? Ce vinuri beau românii cel mai des? Ține de culoare, ține de gust, ține de... Ține foarte mult de gust. Numai în România se cere demi-sec, demi-dulce, în afară totul este sec. Din județul Tulcea. Am venit aici cu o gamă de vinuri premium și medii, seci și demi-seci. Spuneți-mi ce se caută cel mai mult în ziua de azi sau aici? Ce beau românii cel mai des? Vinul roșu, vinul sec în principal, le place și vinul dulce. Pentru degustarea licorului Bacchus, fiecare vizitator a fost nevoit să achite o taxă de 20 de lei. Belin, perfect, e perfect. Care sunt gusturile dumneavoastră în materie de vin? Ce vă place? Vin sec, roșu sec. Ați găsit vinul roșu sec? Sunteți mulțumit de ce ați găsit aici? Foarte mulțumit. Am cerut un rosé, e un cabernet cu merlot. Trebuie încercat, e o combinație excelentă. Puteți să încercați și nouă. V-ați încercat? V-ați încercat. Excelent, super, felicitări. Ai vreo preferință pentru anumite vinuri? Da, vinurile albe seci. În general, vinurile seci. Plac și roșii, dar mai mult albe. Prefer albele. O sticlă de vin a costat între 20 și 50 de lei în funcție de anul de producție și de soi. La Festivalul Vinului, atmosfera a fost întreținută printre alții de Gheorghe Turda, trupa Coco, Ducu Berții, Veta Biriș și Mircea Baniciu. Mai multe despre atmosfera de la Râșnov puteți afla în emisiunea Brașovul în direct, realizată de Florin Pop la Brașov TV, marți de la orele 18:30 și 21:30. Adrian Cocotinca, împreună cu ceilalți colegi ai trupei Coco, a oferit spectatorilor un adevărat show în acest weekend în Râșnov. Deși afară era destul de frig, oamenii prezenți în centrul orașului au fredonat piesele consacrate, dar au dansat și pe melodiile noi din repertoriul trupei brașovene. Spectacolul trupei Coco a durat aproape o oră. Cei prezenți la Festivalul Vinului au ales să rămână până la finalul evenimentului, special pentru a asista la concertul uneia dintre cele mai apreciate formații rock de la noi din țară. Special pentru trupa Coco și pentru Pact. Se pare muzica lor foarte frumoasă, de am și venit. Da, ne place foarte mult și vom mai veni. Ne-am plăcut foarte mult de ei și suntem încântați și urmărim pe peste tot.
trupa Coco le-a pregătit mai multe surprize fanilor. La începutul anului viitor va lansa un nou album. Să ne facem reclamă în jurul casei este o chestie nemaipomenită. Au început primăriile din județ să ne cheme, suntem o gașcă brașoveană și ne bucurăm să fim în fiecare oraș sau în fiecare comună să cântăm pentru brașovenii noștri. Cum se împacă vinul cu muzica rock? Oh, nemaipomenit! Am degustat astăzi peste 15 grame, a fost superb! Elevii din învățământul primar și preșcolarii s-au întors la școală. Urmează perioada tezelor. Acestea vor fi susținute până pe 13 ianuarie 2017. Ministerul Educației a stabilit ca tezele din semestrul 1 să fie susținute până pe 13 ianuarie 2017, iar cele din semestrul al doilea până pe 26 mai. Elevii din clasa 8-a vor da tezele din semestrul al doilea până pe 19 mai, iar cei din clasele terminale de la liceu până pe 5 mai. Elevii de la școlile sau din clasele cu predare în limbile minorităților naționale vor avea teze și la limba și literatura maternă, indiferent de nivel, filieră, profil, specializare sau calificare profesională, an de studiu și formă de școlarizare. De asemenea, elevii din clasele cu predare în regim biling sau intensiv a unei limbi străine, indiferent de specializare, vor susține teză și la limba străină respectivă. Elevii vor avea vacanța de iarnă între 24 decembrie 2016 și 8 ianuarie 2017, o vacanță intersemestrială în intervalul 4-12 februarie 2017, vacanța de primăvară între 19 și 30 aprilie 2017 și apoi vacanța de vară în perioada 17 iunie-10 septembrie 2017. Știrile Brașov TV au ajuns la final. Nu uitați, toate jurnalele noastre sunt disponibile pe site-ul brașovtv.com și de asemenea ne puteți urmări pe internet 24 de ore din 24 pe brașovtv.com în secțiunea live. Sunt Silvana Voroveanci, la revedere!